tuturor! Astăzi o să facem o carieră cu Arsenal pe FC24. Am pregătit aici, să vedem echipa de la Real Madrid, cum să jucăm Oselu, Osimhen, Camavinga, Bellingham, Valverde, Tchouaméni, Van Garincha, Eder Militao, Nacho, Carvajal și Courtois. Hai să vedem aici. Hai să vedem, jucăm aici un mă scuzați. O să jucăm, țin telefonul pe genunchi. Uitați aici. Și am început. Și mă duc cu Havertz. Îl blochează acolo pe Militao. Vedeți și voi pe ecran. Și mă duc. Saka, centră. Centră! De ce nu merg să dau centră? Stați puțin, o să opresc puțin, că vreau să vă mai zic ceva. Dacă vreți să fac un episod nou în fiecare zi, strângem 500 de like-uri și o să postez în fiecare zi câte un videoclip Arsenal, dacă nu mi se mai întrerupe. Ok, hai să dăm aici play. Gabriel, Declan Rice, Transformers și șut! Dar nu știu de pe care centrez. Haideți, ok, și șut! Mi-a luat-o de la picior. Vedeți și voi acolo? Și pasez. Havertz. Havertz! Gol! Havertz! Havertz marchează gol! Havertz marchează! Ce gol, Havertz! Havertz, ce gol! Uitați! Gol fain acolo din partea lui Havertz. Acum, mă scuzați dacă nu se vadă bine. Să încerc să mi-l pun iară pe genunchi. Și să vedem. Havertz vrea să facă dubla. Îl face acolo Valverde. Se duce Havertz. Hai, Havertz. Eu la mingea. Și nu lasă Gabriel pe nimeni să treacă. Havertz. Declan Rice. Wow. O să jucăm astăzi un match întreg, nu o să mai dau sim to end. O să mă duc așa cu un match întreg. Avem numai 4 minute din videoclip. Și i-am blocat acolo. Gabriel! Du-te, Havertz! Du-te, Transformers! Foai, acolo Transformers, se cursă Transformers! Uai, Transformers! Și mă duc. Saka! Nu știu cine e ăsta. Declan Rice. Tchouaméni are mingea. Bellingham. Saliba! Și nu trece Bellingham de Saliba. Havertz! Mingea la Havertz! Havertz se duce, Havertz șutează și gol! Havertz!
un gol uimitor. Havertz, ce gol! Ce gol, Havertz! Numai fiți atenți! Ce celebrare fanii de la Arsenal versus Real Madrid. Numai fiți atenți! Gol, Vinclu! Vinclu! Uai, ce gol! Havertz dă umilință. Mă scuzați dacă nu se vadă bine. L-am poziționat. Și Osimhen la balon. Văd că deja au și făcut un fault, ce oamenii galben, dacă vedeți acolo. Havertz! Uai, acolo ați văzut ce centrare. Încerc și eu să țin telefonul 90 de minute. Această filmare o să fie destul de lungă, acest videoclip. Și mă duc Declan Rice. Declan Rice! Uai, dacă berea Declan Rice până la sfârșit. Mamă, gol! Ăsta nu știu cine e, Susu. Și Havertz nu poate să treacă. Declan Rice. Ce oamenii are mingea. Parti, Susu, Gabriel. Și nu trece de Saliba. Roșu! Nu cred! Roșu! Îl vedeți acolo pe Valverde. Pe care și Raya apără. Dă-i sus cu ea, Raya. Alisson a plecat Alisson la echipă. Sau era la Liverpool Alisson? Că nu mai înțeleg. Faci centrare odată acolo, nu știu cine a fost. Camavinga. Încerc să fac și eu tot, pot să vedeți tot ecranul. Aici. Ce s-a întâmplat că n-am văzut? Foai, fix la portare în mână am dat-o, de că nu vedeți. Pe 2. Încerc și eu să vedeți și voi tot ecranul. Și mă duc! Susu! Foai, nu trece. Și nu apără Raya! Bine, Raya! Bine, Raya! Două consecutive, Raya! Și mă duc, Gabriel! Gabriel! Odegaard! Ce faci? Odegaard! Ce-a făcut acolo, Odegaard? Emma! Hai cu mama! Unde? Hai să dau săpat! Hai să păpăm, mame! Și pauză, o să dăm simptome mai... Sau să mai continuăm. Hai că facem filmarea de 11 minute.
ca să dăm simptome, gata. Se închide filmarea aici, din păcate. S-a întrerupt. Simptome, de cum ar ține în mână. Și 4-2. Havertz, Odegaard, Havertz, hat-trick. Nu uitați, dacă mai vreți alte episoade, 500 de like-uri, un subscribe și vă mulțumesc mult. Vreau să ajungem la 100 de abonați până la sfârșitul anului. Putem? Nu știu, dar cred. Hai! Haide! Forță!